Ești medic dentist, ai învățat ani de zile, dar tot te întrebi dacă ai cu adevărat tot ce-ți trebuie pentru a-ți face propria clinică stomatologică. Și știu exact ce-ți spun. N-am bani destui, n-am oameni de încredere. Poate mai târziu. Adevărul? Nu o să vină niciodată momentul perfect, dar poți învăța să-l creezi. De aceea am făcut cursul Clinica ta de la zero, un program în care îți arăt pas cu pas cum am pornit ChrisSmile Studio, fără finanțări, fără echipă completă, fără pile. Ai nevoie doar de 3 lucruri: o mentalitate de antreprenor, o strategie clară și un mentor care a fost acolo. Dacă ești pregătit să faci primul pas din scaunul de medic în scaunul de lider, scriem "Sunt gata". Începem de acolo.